Unde e Videanu să vină să ia marbul? Pe unde e mai ușor? Cred că în dreapta. Că dacă te orientezi geografic, n-are cum să venim, facem în dreapta. Cât mai e cărare, dacă nu mai e cărare... Nu, cred că în partea aceea. A, pe acolo. Îți dai seama în august ce e aici? E mai adăpost. Faci oul la soare în august. Îl pui pe marmură și s-a prăjit. Dacă ai ști de câte ori am fost eu asta iarnă pe aici, din satelit, în fiecare zi făceam baie. A, ne-a pus pe plajă. Da, a meritat plimbarea, da. Să opresc filmul.